la cea de-a 4-a ediție a spectacolului nostru de toamnă, de această dată intitulat Mândru că-s boboc. Mulți dintre cei prezenți aici au depășit deja perioada liceului și sunt de acord că au trăit atunci poate cele mai frumoase momente ale vieții. Liceul ne-a dat prilejul de a întâlni adevărații prieteni, primele iubiri, ne-a antrenat adeseori în competiții fair play și ne-a pus în fața primelor lecții decisive despre viață. Așadar, le spunem celor ce sunt pe punctul de a începe să trăiască din plin viața de licean, că doar cu ajutorul lor, cei mai în vârstă au șansa de a regăsi farmecul și gândirile dintr-o vreme când efervescența adolescenței îi pregătea să devină ei înșiși. Salutăm prezența în mijlocul nostru a părintelui Benone Lucaci, rector al Institutului Teologic Sfântul Iosif Iași și vicepreședinte al Fundației Pro-Educațiune, doamna avocat, binefăcătoare a fundației noastre, salutăm toți preoții, surorile, actuale și foști elevi ai liceului pedagogic, profilul teologic și oaspeții noștri. Dar să nu uităm că, într-un mod special, salutăm toți bobocii, iubiții, frumoșii, deștepții, eleganții noștri boboci, cărora le dedicăm această seară minunată. Și dacă tot vorbeam de ei, eu zic să-i cunoaștem pe fiecare parte. Invităm aici, alături de noi,